îți spun că nu am mai experimentat de atunci pacea și convingerea că sunt pregătită să mor și că accept decizia lui Dumnezeu și mă rugam doar să aibă grijă de Ana, să-i dea contexte bune de viață și să nu o afecteze prea mult. Eu am fost una dintre selecționate. La Ploiești era un club, Petrolul Ploiești, foarte puternic. De altfel, antrenorul meu a fost Belu. Primul meu antrenor a fost Belu, celebrul Belu. Da, Octavian Belu. El m-a selecționat, am fost cam 200 de copii selecționați, iar din 200 am rămas 6 și mai apoi am rămas 4. Ăla a fost momentul în care eram conștientă că nu o să supraviețuiesc. Vedeam cum asistentele erau în jurul meu și plângeau, se abțineau. Altele mai spuneau, săraca, fată tânără, are copil de 11 ani. Am ajuns la lotul național de junioare, la Unești. Gimnastică. Da, la gimnastică, unde chiar am avut-o pe Nadia pentru o lună antrenoare, la Bârnă. Cred că la propriu s-a dus un război. Pentru tine? În cer între Dumnezeu și cel rău. Pentru că era ca și cum cel rău îi spune, ești sigur că e a ta? Mai trece-o printr-o încercare și ai să vezi cum se va îndoi. Și eu m-am îndoit de puterea lui. Ca adolescentă știu că intrasem în grupul Oastea Domnului. Eu sunt acum expresia unei minuni reale a lui Dumnezeu, care nu are o explicație medicală. Campioană națională la latino. Da. Dans latino da, este. dar asta de perechi. În pereche, okay. Da. Și ai participat la campionatul mondial și european la formație de dansurile standard, cu locuri meritorii, locul 11 la europene și 4 la mondiale. Ideea de păcat, ideea de greșeală, ideea de să nu fii prea senzuală, să nu fii prea atractivă, pentru că este greșit, este păcat să ademenești privirea unui bărbat, aia mi-a rămas întipărită și de aceea eram cumva în două lumi, în două sisteme de valori. Eram obișnuită să fiu o tânără cu performanțe, cu un program de 16 ore de muncă pe zi, pentru că aveam 2 facultăți, pentru că predam, pentru că făceam dans sportiv de performanță și ca pereche și pentru că eram și coregraf, mergeam la concurs, deci toată perioada a fost una și dintr-o dată, după căsătorie, am terminat și facultățile. Nu, acasă. Eu nu mai înțelegeam nimic. Am zis, păi, dacă da, adică dacă m-ai salvat și acum vine medicul să-mi spună că șansele sunt mici să supraviețuiesc, dar ok, dacă trec de noaptea asta e extraordinar. Wow! Iar ne-am rugat și iar am dat sfoară în țară și iar dar vezi, cu frâna trasă pentru că eram pățită. M-am dus ca un miel la tăiere, m-am dus, la propriu. Atât de liniștită și atât de fericită că am încredere că o să fie bine. Și după 2 săptămâni constat că nu sunt bine. Mă confrunt din nou cu momentul dispariției mele, pentru totdeauna. L-ai înțeles altfel pe Dumnezeu după episodul ăsta? Mi se face rușine față de El. Efectiv. Pentru că a avut atâta răbdare cu mine,